Vă salut! Astăzi o să facem probă la această tocătoare pentru crenci, model HR100, cu motor de 7 cai, motor Veima. Avem cuvă scurtă evazată, buton de oprire, con pentru despicat crenci groase, colector simplu. La acest model am pus folie de 357 și folia motorului este de 80. Ca să avem același raport ca și cum am fi pus un motor de 13 cai. Pe același șasiu am pus acest motor de 7 cai. Putem să schimbăm oricând dorim acest motor de 7 cai, unul de 9 sau de 13 sau 16 sau 18. Acest șasiu este făcut în așa fel ca să poată fi schimbat motorul foarte ușor. Avem două roți pe aer pe spate de 35,8. Pe față avem o roată pivotant cu frână de 160. O să tocăm din aceste crengi. O să le tocăm pe toate acestea subțiri și o să tocăm câteva groase și cele de cătină. Aceste crengi subțiri sunt de prun. Avem manualul de instrucțiuni al motorului, cheia și șurubelnița. Cheia pentru bujii și șurubelnița. Să pornim tocătorul, decuplăm butonul, tragem șocul. Butonul de benzină este în partea dreaptă, avem simbolul de acestea, și accelerația aproximativ 1 cm, iar butonul de la on-off pe poziția on. Tragem la demarare. De două ori și dacă avea volantă, mergea. Da, e pe bun. O să o trezesc la lemne bun, mă rog. A fost mai gros capătul acesta și de aceea. Thank you.
felul acesta a tocat. Sunt foarte mulțumit. Conul despică foarte bine. Resturile cad în locul acesta. Am tocat și mai groase și mai subțiri. Maxim cred că 7 cm. Cam atât. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și până data viitoare, numai bine!